Flavia și suntem aici pentru că vreau să vorbim despre tendințe și pantofi. Numărul de aprilie Marie Claire este dedicat pantofilor, iar aceste sandale Dolce & Gabbana fac parte din pictorialul nostru Shoes First. Am ales această pereche de sandale Dolce & Gabbana pentru pictorialul din Marie Claire, pentru că vara aceasta, dacă vrei să fii la înălțime, îți sugerăm să porți sandale cu platformă. Este un trend care provine din perioada anilor 70, când se purtau sandalele cu platformă înaltă din lemn, din plută sau cu împletituri, cum sunt aceste sandale Dolce & Gabbana, care pe lângă acest lucru mai au niște buline foarte drăguțe și culoarea asta roșie, care le face foarte fun și să iasă în evidență cu ușurință. Îți sugerăm să le porți cu o pereche de jeans întors jos, cu glezna la vedere, pentru o ținută de zi casual, sau seara cu o rochie lungă albă vaporoasă, dar și cu o rochie cu buline, cum este cea de la Dolce & Gabbana. Pot să fie buline în non-culori, mai mari, două printuri care pot părea puțin prea îndrăznețe purtate împreună, dar mie mi se par foarte cool, sau cu buline colorate, de ce nu?